Salut și bine ați revenit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Dălicii. Pentru cei mai noi dintre voi, numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună o rețetă și anume cremjnit. În această rețetă veți mai afla și cum se face aluatul franțuzesc sau cum îi se mai spune foietaj. Dacă dumneavoastră doriți, puteți să luați foietaj deja făcut. Ingredientele pentru această rețetă sunt pentru o tavă de 28 cu 35 cm. Pentru această rețetă avem nevoie de aluat foietaj, 300 g făină, 130 ml apă, 300 g unt, 80% grăsime, o linguriță de ulei, o linguriță rasă de sare, cremă, 1 litru lapte, 150 g amidon de porumb, 5 gălbenușuri, 150 g zahăr, 100 g unt, 80% grăsime, 2 lingurițe esență de vanilie. Începem prin a pune într-un bol apă, o linguriță ulei, și o linguriță sare și le amestecăm ca sarea să se distribuie uniform în aluat. După aceasta începem să adăugăm făina. Când aceasta s-a încorporat complet în aluat, scoatem compoziția pe masă și frământăm. După ce am frământat, îl băgăm 20 de minute la rece ca să piardă din elasticitatea pe care a căpătat-o în timpul frământatului. După ce îl scoatem, punem puțină făină pe masă și ne apucăm de întins, de preferat să fie într-un pătrat. După aceasta luăm untul, îl punem peste o hârtie de copt, îl acoperim în acest fel și îl întindem, dar el întins să fie mai mic decât aluatul propriu-zis. Luăm untul și îl punem peste aluat, iar aluatul îl împăturim ca un plic în acest fel. Băgăm la congelator pentru 10 minute. După ce l-am scos de la frigider, întoarcem cu fața în jos și întindem pe lungime în acest fel. După aceasta, îl împăturim de 3 ori în acest fel. Următorul pas este să-l mai întindem o dată pe lungime, dar în sensul invers decât data trecută. După ce am întins, îl împăturim iarăși de 3 ori. După aceasta, îl băgăm la rece 10 minute. Îl scoatem și mai repetăm încă o dată întinderea de 2 ori, după care îl băgăm iarăși 10 minute la rece. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Între timp ne apucăm să facem crema și începem prin a pune amidonul într-un bol și puțin din laptele pregătit după care omogenizăm. Următorul pas este să batem gălbenușurile. După aceasta, punem restul de lapte la încălzit. Când acesta este încălzit, dăm la foc mic și adăugăm amidonul de porumb și amestecăm.
După care punem zahărul, gălbenușurile, și esența de vanilie și omogenizăm până aceasta capătă consistența unei creme. Când crema este gata, luăm oala de pe foc și adăugăm untul tăiat bucățele și amestecăm bine. După ce untul s-a încorporat bine, lăsăm la răcit afară, după care băgăm la frigider. Acum scoatem aluatul de la frigider și ne apucăm să întindem foile pentru cremșnit. Împărțim aluatul în două părți egale, după care ne apucăm să întindem prima foaie de mărimea tăvii în care o să o facem. După ce am întins, ca să punem mai ușor foaia în tavă, o luăm în acest fel cu făcălețul și o punem peste foaia de coc. Înțepăm cu furculița foaia ca aceasta să nu se umfle, după care băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru 10-15 minute. Repetăm și pentru a doua foaie procesul, după care scoatem de la frigider crema. Punem o folie pe masă, peste care punem o foaie de foietaj, iar deasupra turnăm și nivelăm crema. Luăm a doua foaie de foietaj și o mărunțim în acest fel, după care adăugăm peste cremă. Mărunțim foaia ca în momentul în care dorim să tăiem cremjnitul să o facem mult mai ușor, fără să apăsăm și să scoatem crema afară. Presărăm zahăr pudră deasupra și este gata. Învelim cu folie și dăm la rece pentru 6-8 ore. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați subscribe și like pentru a fi alături de noi la rețetele viitoare. Vă pup!